La mulți ani! Stai, bă, cer coplițurile, bă! Stai, dai că mai iau banană, nu? Sau? Ia. Ia uite acolo. Hai, bă, dă drumul. Uite acolo. Bă, fugiți, bă, că dă circoblițul, bă. Dă-te, Laure, dă-te ca să filmezi. Frumos! Ia, Adi. Wow! Wow! Ia, ia două. Stai, le pun așa. Stai, în picioare. Așa, așa, așa pune. Acolo în spate? Uite, dă băieții ăștia, așteaptă o leac. Frumos! Stai că mai am 3. 3 mai am. Stai că nu vreau să-i dau și o foc. Să-mi bag piciorul. Stai, mă, o! Stai. Las că să-i dau eu mai târziu. Lasă, dați voi, prima. Frumos! Stai că mai am eu unul, acum să-i dau foc. Stai, bă! Așteptați, bă! Uite mai acolo, mai în spate. Mamă! Bă! Stai că mai dau eu unul. Las că aprind cu bricheta. Bă! Mi-a dat seacă. Bă, vezi că e pe jos. Aoleu. Bă, Georgica, băgat-te și sârmă în nas. Bă, George. Ma, a. Stați, bă! Gâdele timpanul, mă, gâdele. Stai că, bă, stai să dau și eu buldogul. O dau în grădină acolo. Andreea! E, nu! Nu iese, mă, că 12 noaptea. Bă! Păi stai să nu mai dea ăștia ca să dau și eu. Stai să-l dau, stai. Hai, dă-i! Bă, arunc cum a prins și arunc! Da, mă! A! Ma! Stai că mai am 2 guri. Nu! Mă las, mă! Bă, nu mi-e bricheta. Una vreau și o să arunc. A aruncat acolo, jos. Mamă, ce dau. Bă! Păzea! Bă, nu umbla la mele. Asta nu uita, una și asta. Le dau eu pe ale mele. Eu nu mai aud, mă. Ghinion. Eu vreau să arunc. Ce ai dat? Pe 3? Drogul s-a dus.
Japonia! Ia că dau doguri. Cum zis? Ce dai, mă? Doguri. Ha? Dog, nu bulldog. Stai că le pun aici jos. Stați, bă! Că dau eu petarde acum, stai. Stai, bă! Bă, nu mai las. Bă, n-am mai prins nici jos, bă. Bă, vezi, te-au căzut la ore. Nu cu tine. Ce piccolo? Piccolo ai dat, mă? Bă, păzea! Bă, stai! Trrrr! Unde-i dogul? Uite-l! Uite-vă la o parte, bă. Dați-vă, bă! Aline, stai! Dă-și tu foc la asta, la dog. Că eu sunt ocupat cu... nu pot să... Băi, dat-o! Mamă! Și returile vieții, că am călcat direct pe ele. Bă, stai că mi-am 3 focuri. Deschide, bă. Se iau 3 focuri. Mă, mai dau direct pe acoperiș. Ia-o și pe asta. De fapt, dă ce dau înapoi. Bă, care vrea? Care face floare din 3 focuri? Trei focuri. De la mine. Asta mai are? Eu am cutie plină. Ia ce mai are ăsta acolo, bă. Și dai mă acolo, Adi. Mai are acolo. Faci de aia. Le dai o bătaie sau le mai păstrezi? Da, pun pe pauză și revin. Bun, a revenit floarea. Păzea!